este iubirea de Dumnezeu. Dacă vreți să reprezentați așa, acolo e puterea. Pentru că, iată, nu trebuie să-i spui inimii să bată. Ea bate fără. Pe asta nu e o minune, nu e un miracol. Și de asta respirația se face cu focalizare și vizualizarea inimii. Cu focalizarea întregului. Am adăugat după aia pași personali. Să ne iubim corp. Bine, nu era o noutate, că auzisem și eu, în toate direcțiile, citisem, studiasem, să ne iubim corpul, să ne iubim mintea, să le punem în armonie. Corp, minte, spirit, ați auzit de această triadă. Dar astea trebuie puse în armonie. Cum? Prin iubire. Deci dacă mă iubesc, înseamnă că voi mânca cu măsură. Pentru că mă gândesc la corpul meu cu iubire. Cum să-i dau mai mult dacă el a fost dat de Dumnezeu așa? Vedeți? Apare Dumnezeu. Apare Dumnezeu în această formă pe care eu am văzut-o așa. Așa am putut eu să-i spun, iubire. Și dacă eu iubesc corpul, înseamnă că nu-i dau mai mult decât trebuie. Cum? Psihologia vine și spune, omul rațional, Gigi, vine psihologul. Păi, odată cu vârsta, celulele tale au îmbătrânit. Tu trebuie să mănânci mai puțin. În funcție de vârstă fiecare. Uite, tu de mult, că ești tânăr. Și tu consumi, da? Dar eu, uite, am stat în mașină 10 ori. Cum era să mănânc vreo 2 șaurme? Nu avea niciun rost, nu? Că n-am consumat nimic. Bun. Deci mănânc cu iubire de mine. Cu această măsură. Gândirea mă ajută de gândire. Am aici un pas în cartea asta în care schimbăm conexiunile neuronale. Cum? Făcând acești pași zi de zi. Deci învățând să trăim diferit. Asta înseamnă decizia de a fi fericit. Pentru că de acolo încolo sunt eu cu mine și cu Dumnezeu. Și filozofia budistă spune lucruri importante. Eu nu sunt lumea. Știi? Nu sunt lume. Eu sunt în lume, sunt conștientă de ce se întâmplă în lume, dar nu mă las afectată de ea. Sunt conștientă de viața mea, de corpul meu, de mintea mea, am grijă de mine, sunt cu voi, pentru că suntem asemenea în binele pe care ni-l facem reciproc, respectul, încrederea pe care eu vă acord și pe care mi-o dați înapoi. Dacă este și va fi momentul să colaborăm, o vom face pe aceste principii de egalitate, iubire, respect. Cu acest motto, iubește-te pe tine însă, pentru a-l putea iubi pe celălalt ca pe tine. Nu se poate altfel. Numai cei care se urăsc pe ei pot să-i urască pe alții. Dacă vrei, vin și la o emisiune de politică, dar cu moderație. Eu le tot spun că am aici un capitol psihosocial, așa și aici unul, și vorbesc despre iubire. Deci oamenii care se urăsc pe ei, îi pot urâ și pe alții. Dar săraci, ei sunt inconștienți și trăiesc în acel întuneric în care trăiam și eu până acum niște ani. Pentru că și eu aveam momente în care mă uram. Și eu aveam momente în care nu cred că uram. Ar fi prea mult să spun despre mine așa ceva. Spun și aici că evit. Am această posibilitate. De ce? Pentru că mă iubesc. Nu mă expun. Deci sunt oameni cu care îmi place să stau și sunt oameni pe care îi simt. Dar nu le mai răspund. Nu mai răspund la provocări. Înainte răspundem. Pentru că aveam impresia că nu știu dacă ați mai văzut oameni să-și facă așa mea culpa, cum să zic. Dar fără asta nu se poate. Vindecarea e o curățare. Este iertare. Este iertarea de sine mai întâi, prin împărtășire. A împărtăși cu dumneavoastră lucrul ăsta pe mine mă eliberează. Și am mai învățat ceva. Că trăind în prezent și în armonie cu mine, nu mai sufăr și nu mă mai las afectată de părerile negative. Pentru că îmi dau seama
Sunt puține, foarte puține în ultima vreme. L-aș mânia pe Dumnezeu. Am foarte puține pe blog, nu știu, 2, 3 pe Facebook, cred că niciunul. Dar cred că mi-au venit vreo 2, 3 pe blog, niște mesaje foarte, foarte veninoase și complet gratuite. Și mi-am dat seama că persoana aia nu se iubea pe ea, că era într-o eroare, efectiv. Dar uite că să am luciditatea și puterea de la Dumnezeu să recunosc că poate mai de mult aș fi răspuns. Și că o polemica din stradă nu duce. Dragilor, știu că am fost dezmânată. O să mă întrebați ce n-ați înțeles și chiar o să vă rog. Dar vreau să vă mai spun un lucru important care poate nu s-a spus vis-a-vis de situația de azi. De 22 de ani, oamenii ăștia se iau la trântă. Se trântesc unii pe alții și se ridică pe urmă cu așa parcă și văd ca pe Tarzan și a câștigat puterea acum, eu sunt la putere, mă duc să schimb tot și falcile, toți au făcut la fel. Noi am fost singurii care am suferit. Dar nu mai contează, că noi nu ne mai plângem, noi suntem fericiți, ne vedem de viață și o să fim fericiți. Mai avem alt mesaj de trimis și altă menire și avem altă treabă. Din lupta asta, de-aia vă spun de unguream acum, pentru că s-ar putea să vedem în sfârșit o tabără care în sfârșit își dă mâna cu cealaltă, cu încă 2-3 lideri luminoși din cealaltă, pe principiul iubirii. Ei nu se spun așa, iubire, că asta sună cam dulceagă, așa, cam siropos. O să-i spună respect, înțelegere, încredere. Dacă nu există lideri luminați care să-și dea mâna pe principiul de iubire de popor și respect față de noi, tot timpul o să se bată așa. Pentru că ei au altceva de împărțit. Ei au de împărțit, în primul rând, animați de o ură de sine, să știți, pe care o proiectează în ceilalți, animați de aceste principii, nici măcar nu le poți numi așa, ei vor căuta tot timpul puterea și vor spune eu sunt mai tare, să ziceți fac eu când ajung la putere, ceea ce și fac ei. Numai că, vedeți, le scapă cel mai important lucru, că noi ne trezim. Noi ăștia ne trezim. Și putem să fim la un moment dat, poate noi nu o să prindem, dar trebuie să avem speranță. O să facem o lume mai bună. Eu vă asigur că dacă ne dăm mânuța așa, în conștiința de sine, în iubirea de noi înșine, pe care o putem dărui celălalt la fel, o să facem o lume mai bună. Și doar povestea pe care am citit-o pe coperta 4 dintr-o carte a lui Amos Oz, într-o zi când chiar cred că aveam nevoie de ea, zice așa. Amos Oz este un evreu cu simțul umorului foarte special, ca toți evreii, dar pe care îl iubesc foarte mult și aici, în cartea asta, eu mulțumesc câtorva autori care m-au încurajat să fiu cine sunt azi, aici în prima. Și evident îl amintesc și pe el, cred, dacă nu vi spun acum. Am citit cărțile astea mai de mult, am uitat ce a scris în ele. El spune așa, dacă este o mare catastrofă, incendiu, este un mare incendiu, o explozie odată cu incendiu, oamenii au 3 soluții, 3 variante. Fie să fugă, pentru că asta este o natura umană, la pericol, atacă sau fuge. Fie instinctul de conservare. Fie fuge și zice, eu dacă am scăpat, treaba lor dacă ea mor. Așa se gândește omul. Știe că ce gândește nu o să afle nimic. Dar el are umor și de-aia poate să spune. Eu n-aș fi spus asta. Dacă mă citesc pe el, aproximativ. Ori fuge și ce, voi să muriți treaba voastră, că eu am scăpat. Ori face un mare protest și iese în stradă să auzi cu el la ziar. Dar el zice. Ori se duce o găleată de apă.
dar o să spuneți la o găleată de apă la un incendiu, nu ajung. Da, dar dacă fiecare ar veni cu o găleată de apă, iar de s-a fermentat ele. Asta facem noi aici. Și asta îmi doresc să vă transmit, să ne trezim, ca să știm să ne conducem în propria viață, să fim buni cu noi și cu semenii noștri, ca în raza dumneavoastră de acțiune, în mediul în care trăiți, să fiți exemple de iubire de sine și de celălalt. Nu trebuie să faceți mai mult de atât. Exemplul de iubire înseamnă îngăduință față de sine, automat față de semeni. Dacă semenul tău a avut o răbdare sau o ieșire, să vă amintiți imediat că primul lucru pe care îl puteți face este să nu răspundeți la provocare. Și apoi să vă amintiți că semenul vostru fie are multe traume din copilărie sau se urăște pe el și atunci nu e bine să-i spuneți asta, cum să vă respingă din prima, o să zică, fugi de aici, să-i spui, vezi, tu ai o problemă. Nu, românul ți-o și trage imediat peste voi. Dar mai bine evitați persoana și lăsați-o că-i trece încet încet, dar puteți deveni exemple de iubire. Și cel mai bun exemplu pentru copiii voștri, pentru copiii dumneavoastră, să creșteți copii mai buni. Că în stradă, dar în viața dumneavoastră, în meseria dumneavoastră, dacă o să vă iubiți pe sine și o să-l iubiți pe celălalt la fel, înseamnă că v-ați făcut treaba. Și binele, dacă puteți face binele, cu atât mai bine. Binele în orice. Priviți fiecare, după posibilități, după meserie, după ce face el. Uite, tu faci bine, că să crești acum și îți faci bine treaba. Încearcă să nu faci aia ta, oricum faci fără să vrei de mult, fără să dai seama. Cu asta am trăit, asta am trăit. Dar vreți să se vedem ușorii de chestia asta? Pentru că așa frumos mai privit, înțelegeai ce spun. Și toată lumea de aici. Și vă mulțumesc foarte mult că ați stat și m-ați ascultat în picioare. Să veniți să luați apică sau să mă întrebați. Noi sunt aici la dispoziția dumneavoastră. Cu toată dragostea, cu toată dragostea. Cine face poza? Dumneavoastră, domnul? Bună ziua, poftiți! Poftiți! S-a terminat.